Un teren de sport și un spațiu de joacă au fost amenajate pe teritoriul GAL 3 Coline cu sprijinul Fondului de Dezvoltare Rurală Inception Fund. Implementatorii ai proiectelor sunt Asociația Băștinașilor din satul Chiștelnița, raionul Telenești și Asociația Obștească de Sprijin a Copiilor cu Dizabilități Picături de Suflet din Pripiceni Rezeș, raionul Rezina. Deoarece vă aflați în ospiție la noi suntem, după cum vedeți, pe teritoriul grădiniței de copii din comuna Pripiceni-Rezeș, unde noi, ca asociație, am format la început un centru de zi pentru copii, într-o aripă a grădiniței. Atunci am deschis tot dintr-un proiect finanțat de Asociația Obștească Hilsberg din Austria. Mai târziu, centrul de zi a fost preluat de Direcția de Asistență Socială Rezina. La moment aici este centrul de plasament pentru copii. Deoarece copiii de la plasament, așa, ei, cum se amestecă în vedere, se jucau împreună cu copiii de la grădiniță, nu era chiar binevenit, pentru că noi trebuie să avem a nostru spațiu. Și de aceea, prin proiectul dat, am făcut un spațiu de joacă pentru copiii de la centrul nostru, pe teritoriul care îl avem aici în gestiune. Mulțumesc, asta a fost datorită finanțării din partea fondului, mulțumim frumos. O să continuăm pentru că ați văzut că acolo în terenul nostru mai este loc de mai bine, de mai multe, și o să continuăm. Inception Fund a fost implementat în GAL 3 Coline în cadrul proiectului Lider pentru Moldova Rurală, o inițiativă comună a USAID și PoliShade. Scopul acesteia este îmbunătățirea durabilă a condițiilor de trai și creșterea economică inclusivă în zonele rurale. Impactul inițiativei a fost simțit și de locuitorii satului Chiștelnița, raionul Telenești. S-a construit un teren de sport, un teren unde de la mic și până la mare vin la noi aici în parc unde sunt amplasate mai multe terenuri de joacă și când vezi bucuria copilașilor, vezi bucuria părinților, asta este și succesul realizării care ne-l dorim, ca să aibă continuitate, să aibă succes acest proiect. Ținem să mulțumim finanțatorului, sunt lucruri bune care se fac pe teritoriul galului nostru și cred că și în viitor vom atrage cu mult mai multe proiecte frumoase, binevenite pentru localitățile noastre. Într-un sat în curs de dezvoltare, întotdeauna mijloacele financiare nu sunt suficiente și nu întotdeauna bugetul local este disponibil pentru a îndeplini toate dorințele care le au locuitorii satului. Și acest proiect a fost taman ca o salvare. Poate pentru unii locuitori sunt importante doar drumurile și iluminatul stradal sau alte necesități mai primordiale, însă am avut cerințe și din partea multor mămici, a copiilor, a părinților, care vroiau anume un parc cu aparate de sport, unde să se regăsească atât părinții cât și copiii, și suntem foarte mulțumiți de realizarea acestui proiect, fiindcă vin chiar eu personal în weekend, seara, și văd că aici este plin permanent de copii, parcuri și de părinți, și am o bucurie și o satisfacție enormă pentru că sunt inițiatorul acestui proiect și l-am realizat cu succes. Mulțumim finanțatorilor, sper să nu fie ultima colaborare, mai ales că avem galul pe teritoriul satului și am folosit această oportunitate benefic pentru noi. Un pic din contribuție a fost depusă și de către primărie, dar suma în mare parte a fost finanțată din cadrul proiectului și a fost o mare salvare, fiindcă în întregime bugetul primăriei nu dispunea de așa bani. Stăteam în rând pentru mult timp, cred, pentru așa un proiect, dar cu ajutorul granturilor putem realiza și vise de astea mai frumoase. Sunt entuziasmați copiii, dar de fapt este un proiect și pentru maturi și venind seara în parc chiar observ tinerii noștri din localitate că exersează. Terenul de sport în aer liber este o atracție și pentru copiii grupelor mari din grădinița.
Avem aparate de joc în grădiniță, nu sunt atât de performante, nu avem atât de multe, dar beneficiem și de terenul care a fost implementat în proiect și apreciem aceste proiecte. Vrem să atragem cât mai multe proiecte de acestea în sat, adică dacă atragem proiecte, se dezvoltă satul. Am fost luni, marți și miercuri și 2 zile n-am fost, dar azi mergem. Dar cu cine vii la teren aici? Cu doamna Georgeta, cu doamna Alexandra. Așa, dar mai vii și cu alți copii, prieteni de tăi? Da. Veniți toți împreună sau aici vă întâlniți? Câteodată noi am venit fără grupa mare, de acum cu grupa mare. Și care este jocul tău preferat de aici? Să mă cață, să mă dau pe pedele și să mă dau cu bicicleta. Fondul de dezvoltare rurală Inception Fund este implementat în cadrul proiectului Lider pentru Moldova Rurală, finanțat de Agenția Statelor Unite pentru Dezvoltare Internațională USAID și Ministerul Afacerilor Externe al Republicii Polone, în cadrul programului de cooperare pentru dezvoltare Asistența Poloniei. Proiectul este implementat de Solidarity Fund Pele în Moldova, în parteneriat cu Rețeaua Națională Lider și în strânsă cooperare cu Ministerul Agriculturii și Industriei Alimentare.